Servus, tata. Servus, bă, Paulică, mă. Ce faci? Uite aici, ne facem o țări de fum ca să vedem a doua oră sirop. M-am apucat să le dau sirop la două zile, câte 200-300 de grame, ca să încercăm să le stimulăm un pic. 2-3 zile au fost cald și se pare că s-a făcut din nou rece, mă, fii atent. No, și le-am pus de 2 zile niște siropele, sunt curios să vedem cum l-au luat din bidonelele, cum zicea Iosefini, fără nicio preparație, în cutiuțe de genul ăsta le dau. Cutiuța e de 500. Mi-am pregătit capacele, așa conform poveștii, 3 găurele și plasa. Am scos dopurile de pe capacele stupilor și am pus cutiuța pe ei. Ai zis ce fac cu astea? E treaba foarte bună. Uite aici am masă. Na, și uite așa le pun. Asta am un bidon suveică și după aia iau un bidon de pe stup, îl umplu și îl mut la celălalt stup. Am un sirop 2:1 făcut și sunt un fel de trântor. Treaba bună. Un sirop 2:1 făcut cu numai cu protofil. Treaba este foarte bună. No. O să vedem imediat, deschidem acolo să vedem care sunt sursele de izbândă. Chestia simpatică și de la cursul de apicultor au zis o treabă și valabilă pentru toți începătorii. Înainte să începi orice acțiune, fă-ți fum. Pe proprie experiență știu că atunci când deschizi un stup sau umbli la ceva unde ai acces la albine, am pățit la Manu o singură albină o zbura din stup și aia a fost direct în buza mea și am avut o buză ca lui Armstrong o jumătate de zi. Te pup, hai că vedem. Na, uite, o Paulică, am pus cutia alaltăieri, e goală, o iau pe asta frumos, în care am siropul, o strâng un pic și când voi întoarce o las, pur și simplu nu ajunge să curgă din ea nimic. Am 3 frumoase rămase aici. Le-am aruncat la ordiniș. Ele, ai văzut că erau prezente. Ce facem acum? Pur și simplu mă duc și aduc. Că am bidoane noi, mă, deci sigilate. Adică aduc eu bidonul. Așa. Poți să oprești, Paulică, și... Așa, mă, Paule, uite aici, l-am reîncărcat pe dumnealui. Punem aici busa înapoi cu grijă, astfel încât să nu le trezim. Nu, să nu mișcăm bidonul de dincolo. Că la cât e de frig, n-am un termometru aici, dar, ia uite, mă, ceva, vermișori, câte o albinuță. Așa. Uite aici, dacă vrei să-l vezi, e ok, e la locul lui. Facem aceeași operațiune, îl strâng. Uite, mai sunt ceva albine. Prietenele noastre sunt aici, vă iubesc de nu mai pot. Uite-te la ele. Harnicele, las că vă dă tata la ordiniș. Așa. Treaba este bună. Două prietene mi-au scăpat și le voi prinde cu tupeu, numai că astea tind să... Chiar 3. Chiar 3? Uite. Hai tu, prietene, întoarce. Așa, la ordiniș unde mai vezi una? Nu, aia, atât a fost. Că numai una am prins, că am doar 2 degete cu care le apuc. Așa. Pur și simplu punem aici busa înapoi. Și
Ne reumplem bidonul, Paulică. Aici este cutia pentru mâncare la șoareci. Se pare că nici șoarecii nu mai mănâncă. S-au șmecherit. Ia uite, a golit-o fetele. După cum ți-am spus, metoda este bună în sensul că nu, pur și simplu, nu deranjez albinele. Ele vin, își iau. Ce mai discutăm de hrănitoare și de figuri băgate în ele, care până să le ai e o muncă serioasă. Viață de trântor. E bună treaba, Paulici. Bă, Paulică, cam asta este. Le spunem tuturor începătorilor sănătate. Se pare că putem și noi, bă, să facem ceva într-un mod frumos, simpatic. Și cum am spus, dacă ne-am putea apropia pe lângă noi pe unii ca tine, mă, Paule, treaba ar fi grozavă. Te pup! La revedere!